Salut, sunt Vescan, ce industrie frumoasă. Pot să stau și eu puțin la masă? Nu? Ok, în fine, nu contează. Oricum astăzi mi-am uitat bunul simț acasă. N-avem loc pentru cei ca tine, că tu ești nebun și n-asculți pe nimeni. Muzica de fapt e marketing, căcat. Muzica de fapt e ce simt, că am scris non-stop. Până versurile mele au ajuns în top. La radio, TV, haterești că pot să fiu și mai underground decât subsolul de la bloc. Unii cred că sunt mult prea comercial, când artistul lor preferat e artificial. Alții cred că tot ce fac e genial. De asta sare sala când apar motherfucker. Aș vrea să le văd fața celor care mă priveau de sus cu toată aroganța motherfucker. Dacă pun pixul pe hârtie, deja toată lumea știe muzică sau nebunie. Mă răzgândesc în timp ce vorbesc și mă iubesc în timp ce mă detest. Dar dacă stau puțin să mă gândesc, de când îmi amintesc sunt psihic instabil și scriu ce simt. Ai aflat acum de ce nu m-am îmbogățit. Nu sunt cel mai bun, dar sunt cel mai diferit pentru vampirii din industrie. Am piese din argint. An după an am învățat că microfonul mă ajută să-l cunosc pe Vescan, omul care în oglindă mai și ridică tonul, că visele mari strică oricui somnul. Și toți vor bani, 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 bani. Și când fac bani vor mai mulți bani, bani. Dacă fac un hit îi mulțumesc lui Dumnezeu, dar fac asta dinainte să câștig leu. Să presupunem că ai putea să-mi iei totul, dar cine crezi tu că ar putea să-mi ia locul? Și nu zic eu, zic alții că sunt tatuat în sufletul unei generații întregi. Și nu cred că înțelegi, până la succes cât eșec trebuie să treci. Cât de mult trebuie să te încerci, până demonstrezi că știi după ce alergi. Hater, învață-ne tu cum se face, totul e de căcat și nimic nu ne place. Câtă grandomanie poate să te îmbrace când ești fals ca unghiile unei pițiponce. Și unii trăiesc cu mine fiecare vers din vremea revers. Cum să le mulțumesc că m-au făcut să le promit că nu o să-i dezamăgesc. Să promit că reușesc cândva să fac un loc mai bun lumea prin muzica mea. Că asta e tot ce-am de dat, tot ce-am în cap, tot ce-am de fapt. Dar vezi tu, visele mai cad și-n gol, și dacă nu le ridici tu, rămâi dator tuturor. Așa că cea mai bună alegere a fost să muncesc până când restul vin de la petrecere. Și acum oamenii mă opresc pe stradă să spună că muzica mea e tratament și să mă țin de treabă, că pentru suflet și că e medicament. N-am cuvinte pentru acel moment în care în ochii lor văd mult respect. De asta dau tot ce pot, orice ar fi. Cam în față 10 oameni sau 10.000. Dacă lumea te așteaptă să simte emoții și când începe piesa ta încep să cânte cu toții. Ce moment, cel mai tare sentiment de pe pământ pe cuvânt. Dacă ar fi să o iau din nou de la început, orice greșeli am făcut aș face fix la fel. Dacă ar fi să mai trec din nou prin tot ce-am trecut, eu să vorbesc, eu să ascult, aș face fix la fel. Că nimeni niciodată nu mi-a dat nimic, 1% talent, 99 am muncit, poate cât zice la un loc. Așa că nu vorbim deloc în cazul meu despre noroc. 2006, puștan nebun, ai început să scrii cu sufletul la fel, scrii și acum. După atâta drum, același Vescan, dinainte să apară Facebook și Instagram. Muzică sau nebunie? Ei, unii spun că e o prostie, alții că e poezie. Inimă nebună, zi tu ce să fie, când pui viața pe hârtie, încă din copilărie. Și tot de atunci am singura muniție, o geantă plină cu ambiție. Sunt un simplu om care nici azi nu știe ce scrie. Muzică sau nebunie? Muzică sau nebunie? Am scris despre mine, am scris despre tine. Muzică sau nebunie? Am scris despre noi cum n-am mai scris nimeni. Muzică sau nebunie? Am scris despre rău, am scris despre bine. Muzică sau nebunie? Am scris despre ură și despre iubire. Muzică sau nebunie? Astăzi extaz, mâine agonie. Muzică sau nebunie? Sincer nu știu, dar o